venit la un nou episod din stand-up. Dacă ați citat la episodul ăsta, intervențiile glonțul pățav n-ar trebui să fie fix în dar ce prostie asta din față. Uite, pe gorica aia mică pe acolo. Cum îi trece glonțul mic? Ce nu știu, da. Uite, nu știu. Așa v-am zis că o să joc 2 meciuri de defuzat. V-am promis. Că, uite, că azi o să joc 2 meciuri. V-am promis. Că am zis celălalt episod o să joc 2 meciuri. O să joc. A, da, și tot sunt încurcat de astea. Dați like, subscribe, abonați-vă ca să înțelegeți. Dați și de clopoțel ca să știți când scot videourile. Și n-ați poate mult vă întrebați. Am făcut episodul ăla. Dar de ce mai am făcut episoade? De ce? Adică nu mulți se întreabă că nimeni nu mă urmărea. Parcă aveam un abonat. Cam așa. Dați-mi la mine. Să lase like. Dacă vin alții să dea subscribe. Că posibil. Și cate o să fac schimb. Dar niciun țigan, mă. Uite. Nu cred că tot din echipa mea era. N-am văzut prea bine. Hai. Exact. Mamă, scicuță-și mă. Că ați văzut. Încă 20 cu ceva. Mă întrebați ce ți-ai cumpărat. Fus prostul. Depinde cei care nu au jucat stand-up. E difuze normale. Armura și difuzul nu trebuie. Se dau automat jocul. Chicupil deștept. Și uite la așa sărat. A murit. Nu e unul ăla care mă mor pe mine. Vă part. Și uite și sus. Da, bravo, mă. S-a omorât. Nu doar cu unul a murit. În rest, nimeni. Dacă vede skin-ul ăsta, nu. Karma, chiar am avut skin. E bun. Nu mă plâng. Bă, ce contează? Cam skin. Bă, dar dacă n-a pus acolo. Întrebarea mea întrebătoare. Care răspunde la orice întrebare. Întrebare întrebătoare. Hai și-ți. Bă, da-s show prost, bubă-s show prost. Bam. Așa ca lumea. O tras tot pe lângă. Imaginez că m-aș mai fixat. Și adoi. Putea să omor.
te aștept. Era să mă mor cu grenada. Cel mai urât mod cum pot să mor. E frascele. Atât de mormăit. Dorme capul meu, să știți. Am multe meciurile astea, vedeți, și cât de bun sunt și eu pe standoff. Sunt bun și o rău. Sunt praf la joc. Nu s-a dus calul. Dau și grenada. E acolo. Că n-ai băiatul. Nu e pe aici. Bă, mi are skin-ul. Alo, difuzează. Hai că rămân tu cu asta. Ce-o mă. Ba. Dacă mă faceți... Mamă, dar ce prost ești. Bă, aveți dreptate. Bă, și îmi dau seama că-s prost, bă. Da, bubă. Să stați. Nu cred că o să fac în același episod 2 meciuri de Defuse, dar azi, după ce-l fac pe ăsta, cred că mai pe sară, o să mai fac unul. Aha. Păi mai fac unul că... Mi-am adus aminte că oricum nici eu nu prea pot stau așa de mult. Eu am venit câtva, am zis, hai că fac meciul de dimineață. Cum am trezit, am zis, gata, eu mă pun prima. Și, da. Am zis așa, mai pisarea mai scoși adui. Am promis că fac, trebuie să fac 2 meciuri. Dacă nu fac 2 meciuri, e criză. Problemă. Trebuie să fac 2 meciuri. Am zis că am zis că într-un episod, dar nu contează cât fac azi. Și am zis că
o să fac casă. Încă unul. De-abia dimineața. M-am trezit. Fac episodul acum. Abia prins o bucată aia. Te-am prins calul. Să bombă aici. Dacă fac un șmecherea și mă pun camp. Bombă. Din partea asta. Ce bombă. Nu știu, cred că să fac și un episod că mi-a venit o comandă trotinit electric. Dar de-abia am vrut să o smec pe aia câtva. Nu mai merg mâini, dar azi eu de-abia m-am trezit și i-am văzut capul. Și putea acolo să-i prind un cap frumos. Aici, băiat. Fix în băiat. Dacă sunt dați previzuri și că dacă aolo. Vreau să fac un episod pe seară. Mai dimineața și mă oferit așa și să mănânc. Da? Știu băiatul cum mereu am venit pe acolo. Aștept. Nu știu dacă deci o să câștigăm, dar poate câștigăm. Mă mir cât de miceta grenada aia. Și mă mir cum de nu l-a omorât. Cumva sper că m-a omorât, am apucat să-i trag. Sau nu n-am apucat nici. Mă mir că eu am văzut cu grenada aia. Hai grenada nu te omoară instant. Nu te omoară. Dar chiar nici așa că eu am văzut că știu că grenada nu te omoară. Nu știu dacă e fix lângă tine. Dacă ai viață 100%, dar eu nu știu, eu nu cred. Eu nu cred că grenada aia a picat lângă el și nu l-a omorât. Dar asta e că lasă la ce să văd. Fura stinorul are și ea. E o șansă mare să-l arăt la descriere. Păi da, nici s-a terminat. Dacă moare asta, mă e asta, dacă moare asta, mă e asta. Timpul s-a terminat. Am câștigat meciul. Dar ca lumea. Ca lumea rău. Păi și la... Cum s-a terminat timpul și la găsat? 2 kill-uri. Mie mi s-a părut că am făcut 3. Ei, ce mi s-a părut mie? Măcar am câștigat. Și am primit și 3 benuri. Adică pun doar o paranteză că vedeți deja 2 puncte. Hai că dau de exit. Și da. Să nu mă lungesc prea mult. Hai, pa, și v-am zis acum m-am trezit de dimineață și am zis că fac episodul ăla
L-am filmat, l-am postat. Voi cred că vă uitați acum dacă cei care se uitau la mine, dacă deja ați intrat pe loc cum l-am postat, înseamnă că sunt la mâncare. Că v-am zis mănânc, mă ies pe drum. Hai, ce să fac? Am zis, mai pe seara o să mai postez unul, că astăzi joc 2 meciuri. Am jucat doar unul. Hai, pa! Nu uitați, dați like, subscribe, abonați-vă, dați de clopoțel și